Această emisiune este sponsorizată de LasVegas.ro. Fraților, suma tuturor respectelor, astăzi episodul cu numărul 34 a devenit o tradiție să ne întâlnim cel puțin de 2 ori pe săptămână aici. Sincer, n-aș fi vrut neapărat să filmez acest episod pentru că oferta e una destul de modestă, doar că avem o dezbatere națională pe meciurile de mâine și mai ales pe Anglia-Germania, unde și casele de pariuri ne oferă niște cote uriașe, mai ales pe solici, dar chiar și pe număr de goluri, și atunci am zis că e necesar să filmăm acest episod. Mai avem și celălalt meci din optimile de finală și bineînțeles că începe și Wimbledon-ul și m-am uitat puțin și peste cotele speciale, pariurile speciale, m-am uitat și peste oferta zilei de marți și cred că putem liniștit să jucăm niște bilete atât pe marți cât și pe miercuri. Felicitări celor care au reușit să câștige în această perioadă. Nu mă mai certați pentru că nu prezint toate biletele voastre câștigătoare în această emisiune. 1 la mână nu avem cum, 2 la mână nu le văd pe toate pentru că primesc foarte multe mesaje și v-am tot zis, atunci când nu reușiți să dați de noi, puteți să ne scrieți pe contact@pontonostru.ro pentru că e adresa de mail oficială a acestei emisiuni și această adresă o verificăm zilnic, mai și răspundem la unele mail-uri, pentru că atât pe Instagram, unde suntem 18.000 de oameni, cât și pe contul meu personal de Facebook, 46.000 de oameni, sunt foarte multe mesaje care vin. Nu mai spun că unii dintre voi chiar mă sună noaptea la 2, la 3 cu apel video, alții îmi scriu la 1 noaptea să le dau ponturi, de parcă eu sunt ca la call center și oră de oră trebuie să ofer ponturi. Așa nu, fraților, pentru că oricum nu se poate câștiga așa din acest joc. A fost o adevărată nebunie. Campionatul european a început bine. Când nu am pus pe favorite au ieșit. Când am început să jucăm mulți dintre noi pe favorite nu au mai ieșit. Italia și Olanda rămân la părerea că au distrus foarte multe bilete. Chiar cred că casele de pariuri au avut noroc faptul că Italia nu a câștigat, că Olanda nu s-a calificat. Vom vedea ce se va întâmpla pe Wimbledon, vom vedea câte surprize vom avea. Noi filmăm episodul lunea și sunt foarte curios să vedem astăzi, dacă noi filmăm episodul la ora prânzului, să vedem dacă Spania și Franța câștigă, ar fi cel mai logic. Haideți să vedem recomandările mele reușite, care știu că pe mulți dintre voi au reușit să vă ajute, cele oferite în episodul cu numărul 33, pentru că au fost câteva foarte bune pe care le-am gândit, unele am și avut poate noroc sau realmente au fost dați să iasă. Cu țara Galilor, Danemarca, minim un gol în prima repriză, vă și spuneam, această cotă de 1,61 nu trebuia ratată, sau peste 1,5 goluri în meci, o cotă 1,52. Danemarca a câștigat 1,87. Casele pariuri acolo au simțit-o puțin, de asta au și dat acea cotă mai mică danezilor. Am jucat pe un bilet și vă sfătuiam, chiar Danemarca marchează în prima repriză la cotă 2,25. Italia-Austria nu marchează ambele, 1,61 și Italia-Austria sub 2,5 șuturi pe poartă, Austria cotă 2,25 și aici, fraților, dacă n-ați jucat-o, îmi pare rău pentru voi. V-am și argumentat de ce cred că austriecii nu vor da multe șuturi pe poartă adversă, au avut un singur șut pe poartă. Olanda-Cehia X oricare dintre reprize 1,68 și Olanda-Cehia prima repriză X și aici excepțional cine a jucat. Au fost oameni care după finalul primei reprize mi-au scris Doru Crăciun președinte pentru că prinsese X-ul la pauză, X oricare dintre reprize 1,68. Da, dar m-au prins și pe mine în offside. Cel puțin Italia-Austria am jucat, Italia câștigă cel puțin o repriză, era cât se poate de logic și a fost 0-0. Dar eu rămân la părerea că detaliile fac diferența în acest joc, iar rolul nostru se îndreaptă doar atunci când trebuie să ne administrăm bugetul. De ce spun asta? Păi gândiți-vă în felul următor. Bara lui Immobile, 4 cm mai la dreapta, gol și poate că Italia ar fi câștigat. Gândiți-vă la cei care au jucat, ambele marchează în Belgia, Portugalia, portughezii câte ocazii au avut în repriza secundă, inclusiv acea bară sau lovitura de cap trimisă în Courtois, așa mai departe. Deci sunt realmente niște detalii care se întâmplă în timpul meciului pe care noi nu le putem anticipa. Suntem sănătoși la cap rațional și trebuie să înțelegem asta. Mă gândeam, mai fost golul lui Arnautovic, anulat de VAR. De Arnautovic gol, cine a mai avut un X pe Italia sau Easy Money sau cine știe ce alte pariuri, Italia calificare. Puteau acele bilete să sară în aer. Uite, de exemplu, biletele mele de sâmbătă, două câștigătoare, fraților, cote 3,62, cote 3,73. Eu nu sunt genul de jucător care să caut câștiguri în cote de peste 10-20, pentru că știu că sunt greu de atins și de asta mă duc pe bilete în cote mai mici.
cât de bine am anticipat 2 bilete sâmbătă, ok, poate și cu șansă, n-am de unde să știu, dar și ghinionul ne lovește pe multe bilete. Țara Galilor, Danemarca, minimum gol în prima repriză, Italia, Austria sub 2,5 șuturi pe poartă. Da, uneori trebuie să le mai și analizezi, să stai puțin pe ofertă ca să-ți dai seama cum ai putea să prinzi biletul mai simplu. Așa s-a întâmplat în cota 3,62, așa s-a întâmplat și în cota 3,73 cu Danemarca. Oaspeții marchează în prima repriză și Italia, Austria, oaspeții nu marchează. Da, și aici golul lui Arnautovic și mi-a aruncat biletul în aer. Golul lui Immobile poate m-a ajutat să câștig cota 2. Bara lui Immobile. N-ai de unde să știi, dar astea sunt lucruri care se vor întâmpla mereu în pariuri. Haideți să ne uităm apoi peste biletele în cotă 3 de duminică. Olanda, Cehia, X oricare dintre reprize, Belgia, Portugalia 1 sau 2 și peste 1,5 goluri 1,90. Păi după ce au marcat belgienii în prima repriză, mie în partea secundă îmi trebuia ca Belgia să marcheze un gol pentru a prinde acest bilet, sau dacă nu, îmi trebuia Portugalia să marcheze un gol pentru a prinde al doilea bilet. Și n-au reușit să marcheze nici belgenii, nici olandezii în repriza secundă și eu n-am prins niciun bilet. Da? Dacă marca Portugalia sau fructifica una dintre cele 3 ocazii, aveam bilet în cotă 3,05 și erau niște milioane în plus, indiferent de câți bani am jucat eu. Dar au jucat și alții. Dacă marca Belgia pe contraatac, când au scăpat 3 contra 2, prindeam biletul în cotă 3,19. Un gol în practic în repriza secundă. N-a fost să fie. De cele mai multe ori aceste detalii, eu nu știu cum se întâmplă, care apar în timpul meciurilor, detaliile care fac diferența ajută casele de pariuri. Așa când ne gândim la marea masă. Nu știu cum, dar așa se întâmplă. Apropo de ce au jucat românii și pe ce s-a mai câștigat, poate v-ați întrebat mulți dintre voi, cum reușesc alții să câștige sau dacă s-a câștigat pe euro. Nu s-a câștigat doar pe euro. Și haideți să vă arăt eu, de exemplu, cum s-a câștigat destul de tare. Avem un bilet de pe terminalul Betoan. Priviți câștigul, fraților. 41.864 de lei. 410 milioane. Și atenție, cu pariuri jucate doar pe meciuri pe care mulți dintre noi habar n-am avut de ele. Avem primul eveniment calificări Wimbledon. Avem chiar un meci de pe tabloul feminin. Apoi avem un amical Under 19 feminin. Sub Dumnezeule, Doamne, aici e un meci cu sub 54,5 goluri, cred că e handbal. Și mai avem un alt eveniment, și aici e un meci din tenis cu handicap game-uri, meciul între Kvitova și Podoroska. Avem o cotă 2,56, 1,83, 1,94, cotă 8,63, fraților. Nu știu astfel de bilete cum le joacă unii, să mai joci și 50 de milioane, 4.900 de lei, să câștigi 41.000 de lei, se pare absolut antologic. Rămân fără cuvinte, dar încă eu găsesc bilete care mă surprind. Eu nu știu oamenii aceștia ce bugete au, cât își permit să joace. Să joci 50 de milioane pe o asemenea nucleară mi se pare colosal. Haideți să vă mai arăt un alt bilet și apoi o să începem să ne mai grăbim puțin. Marius Pană, fraților. Biletul lui Marius Pană l-am primit pe contul meu personal de Facebook, mă uitam prin mesajele din spam, pac, și îmi sare acest bilet în ochi. Cotă de 53. Oare voi cât ați investi așa pe cotă de 53? Vă întreb. Mai mult de 50 de lei nu cred că ați investit pentru un câștig de 2500 de lei, da? Ei bine, vreau să vă spun că Marius Pană a investit 1000 de lei, 1000 de lei, adică 10 milioane, și a câștigat 53.000 de lei. Jucând pe Sam Querrey cu Manarino, în setul 1 sub 10,5 game-uri, cotă 3,40, cotă 3,40. Am mai jucat un alt meci, tot pe tenis, da, peste 10,5 game-uri, cotă 40, și am mai jucat un meci cu un setul 1 peste 10,5 game-uri, cotă 3,75. Din 3 evenimente a făcut o cotă 53, pe care a jucat 10 milioane. Nu, pentru mine o mare parte din jucători rămân o necunoscută, ceva care nu pot să... Nu există cuvinte pentru așa ceva. Și ce mi-a scris Marius, Dorule, am avut ceva emoții. La o cotă de 53 din 3 evenimente, cotă 3 peste toate cotele peste 3, mi-a zis, am câștigat, dar cu ceva emoții. Cu ceva emoții, mi se pare că trebuia să stau cu toate icoanele din casă în brață să prind un astfel de bilet. Haideți să vă arăt ce a jucat, de exemplu, Cătălin Pupăza. Da, eu acest gen de jucători aplaud. Când vei ajunge să pariezi 2500 de lei pe un singur eveniment, indiferent de cotă, mi se pare că da. Și dacă ai și un buget generos în spate, începi să te poți numi parior cu șanse de câștig. El a jucat Belgia, se califică, a jucat 2500 de lei, a făcut un profit de cât 1800 de lei, dacă calculez bine, da. Aici
Eu nu mai ce să mai spun. Pe el l-au ajutat, da, ocaziile portughezilor, pe alții i-au îngropat, dar da, când ajungi să joci 2500 de lei pe un singur eveniment, te poți numi șmecher. Mai avem pe Andrei Nicula, care și el a jucat un singur eveniment, s-a dus contra curentului. Eu apreciez și astfel de jucători, nu e stilul meu, n-a jucat niciodată, nu înțeleg de ce să joc la Olanda, Cehia. Cehia se califică, el a anticipat-o bine, nu știu. Bine, și acel cartonaș roșu, da? Un element care a făcut diferența, cartonaș roșu primit de olandezi. A jucat 240 de lei, a câștigat 1591 de lei. Bun, bravo fraților, haideți să vorbim puțin de Anglia-Germania, dar până atunci, un minut, dați-mi voie să vă readuc aminte că s-a deschis o nouă platformă online în România, pe care puteți paria și pe care puteți juca și la casino. Se numește lasvegas.ro. Practic e continuarea în online a ceea ce se numește Betoan. Adică tot ce vedeți pe terminalul Betoan veți găsi și în online, doar sub o altă denumire. lasvegas.ro plus partea de casino. Eu am primit câteva recenzii de la voi și sunteți foarte mulțumiți. Am văzut o platformă care e foarte ușor de anticipat, o interfață a site-ului foarte simplă, mai ales când vă duceți pe partea de sport, găsiți foarte ușor evenimentele, găsiți foarte ușor anumite marketuri, mai ales cele generale. O platformă online care vă oferă un bonus de bun venit destul de generos, până la 1000 de lei, da? La prima depunere aici pe partea de pariuri, pe partea de casino, bonusul de bun venit e și mai mare. Veți găsi cote mărite, veți găsi bonusul de 135% care îl găsiți pe terminalul Betoan pe lasvegas.ro. Dacă simțiți nevoia de schimbări, dacă simțiți nevoia să încercați o altă platformă, dacă vi se pare mai simplu de jucat aici, cred că e o platformă care merită atenția voastră și cred că poate ar trebui să jucăm aici. Așadar, fraților, intrați pe lasvegas.ro, mai așteptăm și recenziile din partea voastră pentru ca acest operator să vă îndeplinească anumite dorințe. Așadar, lasvegas.ro e ultima platformă online deschisă în România. Bun, și acum începe dezbaterea națională Anglia-Germania. Meci care se va juca pe Wembley. Îl sun dimineață pe prietenul nostru Ferenc Jolt, care mai are 4 zile de suspendare pe Facebook și va reveni printre noi, cred că vreo 4 zile, și întreb: Jojo, scurt, ce joci la Anglia-Germania? Țipa din toți strărunchii, ambele marchează, bani pe jos 1,85. Vedeți, e părerea lui, probabil la nivel mondial se vor investi milioane de euro, poate chiar miliarde de euro pe acest meci. Fiecare va juca după inspirația lui. Eu zic așa: terenul propriu nu va fi un avantaj pentru englezi. La nivelul ăsta, ok, joci pe Wembley, dar totuși când vine vorba de Kimmich, Gundogan, Kroos, nu știu, Gosens, Müller, Gnabry, băieții ăștia au jucat pe toate stadioanele. Acum că mai țipă câțiva englezi beți la ei pe acolo pe stadion, nu cred că mai reprezintă mare lucru. Eu mă gândesc că meciul cu Ungaria nu are relevanță în privința pariului atunci mă gândesc la Germania. Nu mai contează. Ne-au distrus, dar Germania nu poate să facă 2 meciuri la fel de slab. Eu mă gândesc la singurul meci interesant pe care l-a avut Anglia la acest turneu final, cel cu Croația, care l-au câștigat marcând o singură dată în repriza a doua. O greșeală totuși în defensiva croaților. Nu o văd pe Anglia favorită. Eu o văd pe Germania favorită. Mi se pare o echipă mai complexă, mi se pare o echipă mai organizată, o echipă cu o mai mare experiență. Kane până acum la acest turneu final a fost inexistent, mână moartă pentru englezi. Anglia până acum n-a ieșit, din punctul meu de vedere, cu nimic în evidență, dar chiar cu nimic. Poate fi momentul în care să-și arate superioritatea, dar nu cred, mai ales în fața unei formații de tipul Germania. O echipă care va juca probabil cu Gnabry în atac, Müller, Kai Havertz în spatele lui Gnabry, Kimmich, Gundogan, Kroos și Gosens la mijlocul terenului, Ginter, Hummel și Rudiger în defensivă. De partea cealaltă, Trippier, Rice, Phillips și James, Sterling, Kane și Foden, apărare, Maguire, Stone și Walker. Fiecare, fraților, cu inspirația lui. Dacă nu vor ieși ponturile mele, nu dați vina pe mine, dar eu voi juca așa. Prima dată vedem cotele de pe lasvegas.ro. 2,58 victoria Angliei, 3,33 la egal, 3,01 victoria Germaniei. La calificare, Anglia e favorită, 1,81, Germania are cotă 2,09. Ținând cont de ce v-am spus mai devreme, nu compar meciul ungurilor cu Germania, sau Germania din meciul contra Ungariei. Pe mine mă interesează și cum a jucat Anglia la acest turneu. Eu voi juca următoarele meciuri pe biletele mele. Egal oricare dintre reprize, 1,52. Un 0-0 la pauză cu un singur șut pe spațiu porții ar fi de așteptat.
X2 și sub 4,5 goluri cotă 1,67. Eu nu cred că Germania pierde, dacă nu pierde, nu cred că putem să avem 5 goluri în transele mici. Anglia câștigă cel puțin o repriză? Nu. 1,96. Eu nu cred, părerea mea lui Doru Crăciun, că Anglia va câștiga mâine o repriză. Nu cred. Și mai cred că Germania se califică la cotă 2,09. Păi, e alegerea mea, pot să-mi pun mașina. Nu cred că se poate supăra nimeni pe mine. Haideți să mergem mai departe și să vorbim puțin de Suedia-Ucraina. Din punctul meu de vedere, Ucraina n-avea ce să caute în optimile de finală. Ce mizerabil a jucat în meciul cu Austria când avea nevoie de cel puțin un egal, du-te dracului și stai acasă. Un singur șut pe poartă contra austriecilor. Ce să cauți în optimile de finală? Acum va juca cu Suedia, o echipă care mie mi-a plăcut, a impresionat. Chiar și meciul cu Polonia, învingând cu scorul de 3-2, a făcut 0-0 cu Spania, bravo. O văd într-adevăr pe Suedia favorită și îmi doresc să se califice. Haideți să ne uităm peste cote, 2,50, mare. 3,19 la egal, 3,27 victoria Ucrainei. La calificare avem 1,69 contra 2,28. Ce putem să jucăm? Eu nu cred că Ucraina va câștiga 90 de minute. Și așa mă duc pe 1x și sub 3,5 goluri în 1,64. Mă duc, atenție, pe sub 3,5 șuturi pe poartă Ucraina, supercotă 1,85. De ce? Pentru că și meciul cu Austria, când Ucraina avea nevoie de victorie, ucrainenii au avut un singur șut pe poartă. Ok, nu poți compara meciurile pentru că e aproape imposibil să știi ce va fi în următoarele 90 de minute, dar noi discutăm despre niște argumente. O să mă duc pe calificare Suedia 1,68 și ultimul Europont un X pauză la cotă 2. Puțină prudență în jocul ambelor echipe și un 0-0 la pauză n-ar fi exclus. Așadar, fraților, câte 4 puncturi pe Anglia-Germania, 4 puncturi pe Suedia-Ucraina și acum haideți să discutăm de cota 2 de marți. Avem două evenimente, Anglia-Germania X2 și Suedia-Ucraina 1x, 1.39, 1.56. Nu schimb absolut nimic. Băi, eu nu schimb, nu vă supărați pe mine, e alegerea voastră. Anglia-Germania, repet, X2 1.56 și Suedia-Ucraina 1x 1.39. Se pare cel puțin la fel de logic acest bilet ca toate biletele în cotă 2 oferite pe acest turneu final și multe dintre ele n-au ieșit. Nu văd unde ok, Anglia-Germania, poate bate Anglia. Dar dincolo în Suedia-Ucraina, nu văd niciodată Ucraina învingând Suedia în 90 de minute. Dar poate și Suedia să ia un cartonaș roșu cum au luat olandezii și nu știi ce se întâmplă. Dar, repet, Anglia-Germania X2. Acesta ar fi primul bilet în cotă 2 pe mâine și, atenție, mai am un bilet în cotă 2 pe mâine. Da, e o noutate, poate, în acest episod, dar nu zice nimeni, Dorule, că tu ai voie să dai doar un bilet în cotă 2 sau trebuie să joci doar un bilet în cotă 2. Nu, mai joc un bilet în cotă 2 pe mâine pe care vreau să vi-l prezint. Avem Anglia-Germania, Germania se califică cotă 2,09. L-am întrebat și pe maestru și producătorul acestei emisiuni. Bă, frate meu, Ciprian Crăciun, tu ce ai jucat la acest meci Anglia-Germania? Ai zis din prima Germania se califică. Pe când a zis și maestru așa ceva, ce să mai spui? Anglia-Germania, așadar Germania se califică cotă 2,09, al doilea bilet în cotă 2 pe care l-am jucat marți. Și acum haideți de la fotbal să trecem puțin la tenis și să vorbim de Wimbledon, pentru că începe turneul de la Wimbledon, turneul de iarbă. M-am uitat și pe cote, am văzut Djokovic favorit la câștigarea turneului, 1,85 cred că are pe la Vegas.ro, cred că Federer are undeva la 12, cota Medvedev cred că are undeva la 8 și Tsitsipas parcă era printre favoriți. Dar eu m-am uitat și pe meciurile de marți și vreau să vă ofer 7 recomandări. Federer Manarino sub 34,5 game-uri, 1,85, foarte bună cota. Eu cred că Federer va câștiga în 3 seturi, nu-l văd pe Manarino câștigând un set și atunci, în mod normal, n-ai cum să ai 35 de seturi în 35 de game-uri în 3 seturi. Kyrgios cu Humbert, chiar dacă Kyrgios n-a mai jucat un meci, dacă nu mă șed de pe la Australian Open, nu îl văd pe Humbert câștigând în 3 seturi, minim de seturi, mai ales că l-auzeam și pe Djokovic și experți spunând că Djokovic inclusiv ar trebui să îl evite pe Kyrgios în primul tur, pentru că putea Kyrgios să fie adversarul lui Djokovic în primul tur și așadar joc peste 3,5 seturi la 1,53. Kenny și Cori cu Poprin 1 solist 1,40. Ogier cu Monteiro sub 3,5 seturi 1,72, posibil ca Ogier
să câștige în 3-0 acest meci. Marin Cilic și Caruso la fel 3-0 la seturi pentru Cilic, un jucător cu un serviciu senzațional pe iarbă și îl va ajuta. Sam Querrey cu Carreño Busta peste 3,5 seturi, 1,50, o cotă foarte bună pe care trebuie să o jucăm, și Carreño Busta la fel cu Sam Querrey peste 39,5 game-uri la o cotă 1,79. După aceste recomandări pe tenis am un bilet în cotă 3,50 pe marți. Am făcut o selecție din cele 7 recomandări pe tenis și un bilet în cotă 3,50 cu Nishikori, Poprin 1 solist 1,40, Sam Querrey, Carreño Busta peste 3,5 seturi și Marin Cilic, Caruso 3-0 la seturi pentru Cilic 1,69. Mi se pare un bilet foarte bun. Nu știu unde m-aș putea încurca acolo la Sam Querrey, Carreño Busta. Nu poate un jucător să câștige în 3 seturi la cât de echilibrate meciuri. Cilic să piardă un set cu Caruso. Nu cred. Chiar dacă vom avea un tiebreak, serviciul lui Cilic îl va ajuta pe acesta. Iar dincolo, Kei Nishikori să piardă în fața lui Poprin. Nu prea aș vedea acest lucru. Bun, hai să mai rămânem puțin pe ziua de marți, pentru că mai am un bilet. Mâine va fi o zi plină și mai am un bilet în cotă 4,60. Și am jucat acest bilet, vă spun de ce, pentru că nu jucasem Suedia-Ucraina 1x sau măcar Suedia se califică, dar nu-i văd pe ucrainieni câștigând în 90 de minute și atunci am zis trebuie să mai fac un bilet unde să leg Suedia-Ucraina de alte două evenimente și am jucat Suedia-Ucraina 1x la 1,39. Vă spuneam, văd un meci în minim 4 seturi între Sam Querrey și Carreño Busta, posibil să avem tiebreak și atunci un meci de peste 39,5 seturi. Ai un tiebreak și un 7-5, 25 de game-uri și mai ai nevoie de un 6-4, 6-4 și ai lejer minim 40 de game. Și mai am un Federer în Manarino sub 34,5 game-uri, 1,85 aici. Toată cheia acestui meci sau cheia acestui meci o reprezintă faptul ca Federer să câștige în 3 seturi, 3-0 și atunci n-au cum să fie 35 de game-uri. Apoi pe ziua de miercuri mi-a sărit o cotă 2 în ochi, așa am și jucat, o să nu scadă cota la meciul din Norvegia. Haideți să vedem cum arată acest bilet. Avem Viking cu Stabæk peste 2,5 goluri și Rosenborg cu Havnesund peste 1,5 goluri. Da, uneori greu să anticipezi ce se întâmplă într-un campionat pe care nu-l urmărești cu atâta atenție, dar nordicii de multe ori mi-au adus ceva câștiguri. Iar m-am uitat la meciurile jucate de Viking acasă și am văzut dacă a marcat cu Valerenga 4 goluri, a marcat 2 goluri în poarta celor de la Mjøndalen, dar atenție! Și aici trebuie să subliniem faptul că Stabæk a marcat la Mjolde, a marcat la Rosenborg, a marcat la Bodo Glimt, echipe mult mai importante și mai valoroase decât Viking. Atunci oaspetii de ce n-ar marca în această deplasare și atunci să iasă cota 2? Și dincolo la Rosenborg vine după 3 înfrângeri consecutive, condamnată să bată acasă cu Hangyesu, poate vor marca și oaspeții, n-am de unde să știu, dar cred că va fi un meci cu 2 goluri. Acesta a fost episodul 34, fraților, savurați-l, bucurați-vă de el, vă aștept în continuare pe contul meu personal de Facebook Doru Crăciun. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați like și să dați un subscribe la canalul de YouTube, suntem 62.000 de oameni. Până data viitoare, toate cele bune, pareați responsabili. Această emisiune este sponsorizată de lasvegas.ro.